Problema drogurilor în școli va fi subiect de dezbatere în ședința Consiliului Superior de Apărare a Țării. Anunțul a fost făcut chiar de Klaus Iohannis la deschiderea anului școlar, unde a și menționat că această problemă este una de siguranță națională. Alexandra Popescu vine cu mai multe detalii. Alexandra, bună ziua! Ce informații ai? Bun găsit! Creșterea alarmantă a consumului de droguri în rândul tinerilor l-a determinat astăzi pe președintele Klaus Iohannis să le vorbească elevilor la deschiderea anului școlar despre acest fenomen. Vorbim despre elevii de la școala 162 din sectorul 1, acolo unde președintele a fost prezent în această dimineață. Așadar, consumul de droguri va fi subiect de discuție în ședința CSAT, acolo unde autoritățile vor încerca să găsească soluții pentru a putea stopa acest fenomen. Efectele, amploarea și provocările societale ale consumului de droguri sunt o provocare pentru siguranța individuală și națională, a precizat șeful statului în această dimineață. Prin educație și conștientizare putem construi o barieră solidă împotriva acestor amenințări, a mai precizat Klaus Iohannis, care vrea ca în școli să fie implementate programe de educație pentru sănătate. După accidentul de la 2 mai, autoritățile tot încearcă să găsească soluții pentru a putea stopa consumul de droguri în rândul tinerilor, un fenomen care a luat amploare în ultimii ani. Vorbim despre faptul că elevii încep să consume droguri încă de la vârsta de 13 ani, practic din gimnaziu, iar autoritățile speciale spun că procentul celor care au consumat o singură dată droguri sau care au stat în apropierea unei persoane care a consumat droguri, și aici ne referim la tineri, a ajuns la aproximativ 30%. Astfel că s-a pus problema testării antidrog în școli a elevilor care sunt suspecți, însă cu acordul părinților. Ulterior s-a propus din partea PSD varianta ca părinții să primească un număr de teste antidrog gratuite pe care să le efectueze copiilor și acest lucru să se poată face chiar la medicul de familie. Ce știm este că la nivelul Ministerului Educației se va forma o comisie care va decide cine este testat, dar numai cu acordul părinților sau cu acordul elevilor majori. Testarea în masă nu este o soluție, mai spun guvernanții.